Doamna Lelia, când să vin la lucru? Ora 1 de mult este. Mi-am pus un oraș prin serviciu tot. Interes de serviciu? Serviciu, tot serviciu. Tot interes de serviciu, da? Nu, e cerere. Nu interes de serviciu, absolut personale. Dar nu vă rușine sau sovestea asta în atâtea minciuni. Hai te rog, ești, că nu de apă, de faci... 9 mai, clădirea cu 9 mai, că vreau să vă întreb. De faci... Extrasul și ăla, greșeala. 9 ani ați privatizat pe fals clădirea și aia. Tot, și ne-a depistat greșeala și aia. 9 ani, din 2006 până în 2015. V-ați înregistrat tot imobilul și la 500 și ceva de metri pătrați. Cum puteți explica? Chemați, dar asta e... Eu cheamă, e că eu vreau să chemați 112. Clădirea și e proprietate publică. Tu deja ieși din tot. E că eu vreau să chemați 112. Ia că eu să chem, te rog, ieși... Nu ies, eu vreau să aflu informație din interes public. Bună ziua, da, am sunat la 112, Primăria Tușeni, sunt la serviciu, deja câteva zile mă terorizați, vine persoane, permanent și filmează. Și nu de voi să lucrez, vă rog frumos. O să veniți, că el tot filmează. Filmează, terorizează, dă întrebări. Incomode. Întrebări incomode. Nu-mi dă voie să lucrez. Asta e. Da, este cetățean din sat. Da. Eu aștept. Sergiu Bodoroge. Da. Alexei Lilia. Serviciu cadastral. Da. Vă dăm pe cumpăr? 27 august, Eu nu la inițiativă, 30, probabil. Da, 30, da, 27 august. hai că vedem înapoi cam la 2. Eu roșu, femeie, dată și mai departe. Până atunci dați explicații și cu greșeala și ea și cum s-a depistat tot peste 9 ani greșeala și de strada 9 mai. Sunteți inginer cadastral. Când ați luat extrasele, v-ați dus și ați înregistrat imobilul pe dumneavoastră. Nu v-ați dat seama că acolo e greșeală? Trebuie cineva să depisteze greșeala și peste 9 ani de zile. Doamna Lele, eu vreau să aflu răspuns la întrebarea mea din prima sursă, de la un specialist. Cum s-a făcut că tot imobilul și ăla, primăria v-a dat să privatizați voi numai apartamentul. Cum s-a făcut că tot imobilul l-ați privatizat? Acolo trăiesc persoane și trăiau persoane. Vă dat voi 70 nu știu cât de metri pătrați să privatizați, dar nu 500 și ceva de metri pătrați. Imobilul e a primăriei. Dar păi e că eu am ea mă consult cu specialistul primăriei. Dar eu am ea vă întreb, sunteți persoana vizată și eu vreau din gura dumneavoastră să aflu. Când am venit acasă, la plășinți, să vă bată astea la poartă, sunteți funcționar public. Imobil și ăla e din domeniul public. Interesul e public.
Toată lumea din sat trebuie să știe, bă, cum s-a produs eroarea și totuși. Și dacă nu se depista eroarea și aveți mai departe cu imobilul și ăla. Ce luați apă în gură? Spuneți! Așteptăm miliția. Eu ca inginer cadastral am venit să dau niște întrebări de interes public și e că să mă intimidez, o chemat 112. Așteptăm să ne clarificăm. Și au mai fost persoane, tot la care, ți-ai minte când și doamna Luba tot e chemat 112 de vreo 2 ori.